Bună, dragii mei! Bine ați venit pe canalul meu, eu sunt Beatricia. Astăzi vă invit să pregătim un tort vibrant cu aromă explozivă de căpșuni. Tortul este inspirat de renumitul Frezie, rețeta căruia există deja aici pe canal. De data aceasta însă vă propun o variantă puțin mai diferită, alcătuită dintr-un blat de cacao, un strat de geleu și un mus fin de căpșuni. Haideți să începem! Primul element pe care îl vom pregăti este blatul de cacao. Într-un mic bol amestecăm ingredientele uscate, făină, praful de cacao și sare. Într-un bol mai încăpător adăugăm ouăle la temperatura camerei, zahărul și pasta sau esența de vanilie. Începem să mixăm la o viteză mică, după care o mărim treptat până la maxim și batem ouăle timp de minim 6-7 minute, dependență de puterea mixerului, sau până când compoziția se triplează în volum și devine foarte deschisă în culoare. Cernem deasupra ingredientele uscate și le incorporăm cu o spatulă în două etape. Folosim mișcări ușoare pentru a păstra cât mai mult din volumul acumulat. Acest lucru este foarte important întrucât nu am adăugat în blat niciun agent de creștere. Transferăm blatul într-o formă rotundă cu diametru de 18 cm, tapetată la bază cu hârtie de copt sau un inel învelit bine în folie de aluminiu. Marginile inelului eu le-am uns cu puțin unt. Coacem blatul la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de 15-20 de minute sau până când trece testul scobitorii. După care eliberăm blatul din inel și lăsăm să se răcească complet pe un grătar. Iar acum să pregătim geleul de căpșuni. Hidratăm mai întâi gelatina în apă rece. Într-o cratiță adăugăm piureul de căpșuni, sucul de lămâie și zahărul și înfierbântăm totul bine până tot zahărul se dizolvă. De data aceasta piureul l-am avut gata pregătit la congelator și acum doar l-am decongelat, însă îl puteți pregăti zdrobind fie căpșuni proaspete sau decongelate într-un blender și apoi trecând totul printr-o sită pentru a îndepărta cea mai mare parte de semințe. La primele semne de fierbere oprim focul și adăugăm gelatina hidratată. Amestecăm activ până toată gelatina se topește complet. Transferăm compoziția într-un bol și acoperim suprafața cu o folie alimentară. Lăsăm compoziția să se răcească până la temperatura camerei. Când blatul de cacao s-a răcit complet, putem pregăti căpșunile și musul pentru asamblarea tortului. Căpșunile trebuie să fie spălate și bine uscate. Vom tăia baza cât de drept posibil, după care vom tăia fiecare căpșună în jumătate. Pentru a obține un aspect cât mai frumos, căpșunile trebuie să fie de aceeași dimensiune, motiv pentru care eu le aranjez mereu una lângă alta, iar dacă unele sunt mai înalte decât celelalte, le putem reteza puțin. Pentru a asambla tortul vom folosi aceeași formă sau inel în care am copt blatul, punem inelul pe platforma de servire, iar marginile din interior le acoperim cu o folie de acetat. Introducem foaia de blat și așezăm pe margini jumătățile de căpșuni. Dacă doriți, puteți însiropa blatul pregătind un sirop asemănător cu cel din varianta clasică a tortului. În cazul dat pentru mine însă umiditatea oferită de mus este suficientă. Pentru musul de căpșuni vom hidrata mai întâi gelatina în apă rece, iar într-o cratiță adăugăm piureul de căpșuni și zahărul. Adăugați mai mult sau mai puțin zahăr, în dependență de cât de dulci sunt căpșunile pe care le aveți. Amestecăm, iar la primele semne de fierbere oprim focul și adăugăm gelatina hidratată.
Transferăm pireul într-un bol și îl lăsăm să se răcească. Într-un bol separat adăugăm frișca rece de la frigider și pasta sau esența de vanilie. Frișca nu trebuie bătută până la vârfuri tari, trebuie doar să se îngroașe puțin, dar să rămână încă destul de moale în consistență. În continuare, adăugăm pireul de căpșuni în frișcă și amestecăm activ cu untel. Mare atenție, pireul nu trebuie să fie mai fierbinte de 40 de grade în momentul în care este adăugat în frișcă, deci asigurați-vă că s-a răcit suficient, altfel musul se va separa. Musul este gata, îl turnăm în inel direct peste blat și căpșuni. Nivelăm puțin suprafața și dăm tortul la congelator pentru aproximativ 10-15 minute. În acest timp, suprafața musului s-a prins suficient pentru a putea turna deasupra stratul de geleu, care între timp s-a răcit până la temperatura camerei. La această etapă dăm tortul la frigider pentru 4-5 ore sau chiar peste noapte, după care eliberăm tortul din inel, îndepărtăm folia și decorăm cu fructe proaspete sau orice alte elemente la dorință. Acest tort reprezintă o adevărată gingășie, musul are o textură foarte delicată, aroma de căpșuni, bineînțeles, este abundentă, iar blatul oferă o notă plăcută de ciocolată, care balansează foarte bine opulența căpșunilor. Linkul către rețeta integrală scrisă poate fi accesat în descrierea acestui video, iar eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și vă doresc să aveți parte de o zi cât mai delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!